Bine v-am regăsit la Horoscop. În perioada ce urmează, soarele părăsește sectorul nefavorabil și intră într-un parcurs neutru. Fiecare om poate alege una din cele două energii ale acestui astru, cea pozitivă sau cea negativă. Ce sectoare de viață pot fi influențate în bine sau în rău de tranzitul soarelui pentru fiecare semn zodiacal, vizionați în momentele ce urmează. Berbec. Pentru faptele tale bune sau rele din trecut poți fi răsplătit sau poți plăti. Astfel, vei beneficia de conjuncturi favorabile în cadrul unor scurte drumuri pe care le-ai de făcut sau obții rezultate bune în discuțiile constructive pe care le ai. Poți avea momente bune în activitatea ta profesională. În schimb, dacă te afli în străinătate, în special într-o deplasare de plăcere, lucrurile nu vor merge deloc bine. Taur. În următoarele 30 de zile ai o perioadă favorabilă distracției și plăcerilor. Câștigurile obținute recent îți permit să pleci într-o excursie și beneficiezi de sprijin în această direcție din partea tuturor. În schimb, în cazul negativ, distracția nu va mai fi la fel de reușită dacă te vei împrumuta de banii necesari sau pur și simplu din cauza unui membru al familiei nu te vei simți deloc bine. Gemeni. Te poți concentra pe rezolvarea problemelor casei sau ale familiei, mai ales că ai o stare de spirit pozitivă și o formă fizică bună. Iar evenimentele din ultima perioadă te-au făcut mai înțelept. În schimb, lucrurile nu vor mai merge la fel de bine acasă dacă te lași prins într-un conflict verbal pe teme de autoritate, în special cu partenerul de viață. Rac. Este un moment favorabil pentru a obține un împrumut. Întocmirea și aprobarea documentelor necesare se va rezolva destul de repede. În schimb, în cazul nefavorabil, poți primi o veste rea privind finalizarea unui diferend desfășurat în sala de justiție, conflict în care ai fost implicat cu sau fără voia ta. Verdictul final venind cu pagube materiale. Leu. Poți beneficia de o creștere a veniturilor realizate cu efort, în primul rând din activitatea pe care o desfășori la locul tău de muncă. Totodată, partenerul de viață îți poate dezvălui alte oportunități de câștig material. În schimb, în cazul negativ, te poți confrunta cu pierderi financiare dacă exagerezi cu distracția sau cu jocurile de noroc. Fecioară. Te poți bucura de o stare fizică bună și de o bună imunitate în fața factorilor care îți pot afecta starea de sănătate. Iar aceste lucruri bune sunt o consecință a unei stări pozitive de spirit cauzată de faptul că toată lumea te simpatizează și te apreciază. În schimb, poți avea unele probleme de sănătate pe fondul unei supărări cauzate de problemele din familie. Balanță. Lecții restante de viață în care trebuia să înveți noțiunile de bine și rău vin acum în primul plan al vieții. Astfel, te poți bucura de auspicii favorabile dacă te afli în străinătate și poți avea momente bune dacă vrei să te distrezi sau să te relaxezi. În schimb, te poți confrunta cu probleme rezultate în urma unor discuții la locul tău de muncă. Scorpion. Recuperarea unor datorii mai vechi și unele lucruri bune care se petrec acasă în cadrul familiei te fac să muncești cu spor și chiar să obții o avansare la locul tău de muncă. În schimb, în cazul negativ, refuzul unei creșteri salariare și lipsa de respect de care te lovește pot determina să nu mai obții rezultate bune în activitatea ta profesională. Săgetător. Aprecierea și simpatia de care te bucuri din partea cunoscuților este în creștere, în primul rând din cauza modului în care comunici cu toată lumea și în al doilea rând din cauza bunei relații de cuplu pe care o ai cu partenerul tău. În schimb, lumea s-ar putea să nu mai aibă o părere prea bună despre tine dacă ești egoist sau ocolești ocaziile de progres în viață. Capricorn. Dacă te afli în străinătate, situația ta generală se poate îmbunătăți după ce înregistrezi o creștere a veniturilor obținute prin muncă și prin valorificarea unor oportunități de care te bucuri în contul unor fapte bune din trecut. În schimb, situația ta nu va fi la fel de fericită dacă te bazezi pe ajutoare materiale provenind de la alte persoane. Vărsător. Poți dobândi un bun material de valoare sau o sumă importantă obținută din alte surse decât munca și efortul tău individual. Trebuie doar să-ți valorifici imaginea și faptul că ești apreciat. Copiii tăi pot avea o contribuție importantă și te pot ajuta material. În schimb, rezultate negative la locul de muncă și o relație de cuplu tensionată îți poate bloca accesul la aceste valori. Pești. Relația de cuplu poate merge bine sau rău în funcție de alegerile tale. Astfel, dacă te ocupi de căminul familial și rezolvi problemele celorlalți membri ai familiei, relația merge ca pe roate. În schimb, dacă te lași prins într-un conflict verbal sau chiar tu pornești disputa pe teme de respect și dominare, distanța dintre tine și partener va crește. Acestea sunt posibilele influențe pozitive sau negative ale soarelui pentru următoarele 30 de zile. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe pagina de socializare Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.